Parcă ziceai că nu vrei să fugi. Și voiam de maștină. Peste 14 județe din sudul și estul țării sunt din acest moment sub avertizare cod portocaliu de viscos. Confinizare abundentă, vânt puternic și temperaturi care pot coborî la minus 20 de grade Celsius. Iar autoritățile nu exclud instituirea codului roșu pentru anumite zone. Vacanța elevilor s-a prelungit și astăzi, iar studenții de la Universitatea din București își vor reprograma examenele. Echipajele de urgență stau în gardă, trebuie să fie gata să intervină oricând și oriunde. Vesele mele, bărbunele mele, o subțirea mea, rufelor. Standardicilor, bărbarilor, astea sunt. Bună, sunt Nifty. Cât de egoist ești. Hai, ridică-te. Hei! O, Doamne! Drăgurile mele! Firat! Ca să evite impactul cu o șoferiță neatentă, un bărbat a tras de volan, a dărâmat un stâlp de beton și a ajuns cu roțile în sus, chiar într-o benzinărie. Puțin a lipsit să intre într-una dintre pompe și doar câteva secunde înainte, pe trotuar a trecut un copil de mână cu o femeie. Accidentul a fost surprins de camerele de supraveghere din zonă. Piciorul său spax, a încălcat regula 24. Pentru mulți români, sărbătorile de iarnă încep cu o călătorie lungă. Prin Valabor și-au trecut zeci de mii de mașini cu portbagajele pline de cadouri. Turul de casă îi aduce înapoi pe oamenii care au plecat să muncească în străinătate, iar autoritățile vamale s-au pregătit pentru un weekend extrem de aglomerat. Doi părinți, Amy și fiica lor de 11 ani, sunt dați în urmărire generală în Statele Unite, nu pentru că ar fi comis vreo crimă, ci pentru că părinții pur și simplu nu vor ca medicii să le trateze fata, deși aceasta suferă de leucemie. Au spus prin intermediul avocatului că fiica le-a fost vindecată de un tămăduitor din America Centrală, dar vânătoarea polițiștilor continuă. Bună, sunt Nifty. Cerul s-a cutremurat ieri în satul mare. Ioana Vivien, fetița de 10 ani omorâtă și aruncată la gunoi de cumnatul ei, a fost condusă pe ultimul drum. Mama și sora ei au stat neclintite la căpătâiul micuței. În jurul lor au fost zeci de oameni îndurerați în drumul spre cimitir. Vă avertizăm că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Demonzarea este la ușă! Ei au înghețat lacrimile pe obraz, iar mamei sale i-au secat. Aurelia a fost înmormântată cu onoruri militare. S-au adunat în jurul sicriului alb cei dragi, colegii, oameni care i-au văzut chipul pentru prima dată la televizor și moții care au ajuns primii la avionul distrus. Regretul că n-au putut-o salva și pe ea este mai mare decât bucuria că i-au salvat pe ceilalți. Să-mi vă întoarceți fără ul de aur, fugiți și ajutați-l pe fratele vostru. Cât de egoist ești! Hai, ridică-te! Ai terminat? Ridică o cășină uriașă! Nu pune mâna? E pentru cine? Dacă vă las, nu mai rămâne nimic. Ia Iurela să de aplicație de impresariat artistic e complet inutilă. Trebuie să facem ceva, chiar tu ai spus asta. Și îmi ești dator cu o favoare. Eu nu sunt hodă și nu fac surfing. Eu pot! Regatul Unit a devenit o a doua Veneție, apele au acoperit câmpurile verzi și au inundat zeci de localități de lângă coastă. Meteorologii au emis peste 100 de alerte de inundații în condițiile în care ploile torențiale nu mai contenesc. Nici nu reușesc bine să se retragă apele că o nouă furtună se abate asupra regiunilor inundate. O, ce drăguț, ce amuzant! Sunteți un cuplu minunat! Dar ar trebui să scăpăm de luna asta. Becali a trebuit să plece la câteva sute de kilometri de București ca să-și vadă soția. Luminița Becali a mers ieri în vizită la Poarta Albă, unde este închis acum soțul ei. Nu a fost singură, apropiații milionarului i-au dus un nou televizor și s-au programat la vorbitor. Cea mai oaspete situație. Clipă de coșmar pentru locatarii unui bloc dintr-o localitate brașoveană. Așadar, clădirea a început să ardă din serii cu focuri puternice de aproape 2 metri înălțime. La fața locului au ajuns în grabă mai multe echipaje de pompieri care au evacuat 50 de locatari. Focul s-a extins rapid pe o suprafață de 500 de metri pătrați. Anual adăugăm câte o foiță de aur pentru fiecare iepuraș de Paște.
Caz cu tremurător la Târgu Jiu, ținut la pat de greutatea propriului corp, aproape 200 de kilograme, un bărbat bolnav de artrită a cerut prin 112 să fie salvat de la un sfârșit prompt. Medicii au găsit gangrene la ambele picioare și au cerut ajutorul pompierilor ca să-l coboare 4 etaje și să-l transporte la spital. Doctorii din Târgu Jiu au hotărât că starea lui este critică și l-au trimis la spital din capital. Vă avertizăm că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Parcă ziceai că nu vrei să fugi. Demenții i-au luat prizonieri azi noapte pe câțiva medici care trebuiau să ducă la un spital pe unde permite 8 luni. Un primar a încercat să-i salveze cu un tractor, dar și utilajul a rămas blocat în zăpadă. Salvarea a venit în cele din urmă de la câțiva jandari. 4 kilometri au mers cu bebelușul în brațe prin zăpadă până la o altă ambulanță care aștepta să-l ducă la spital. Trântor! Vânător a ajuns vânat, iar acum este în comă la spital. Un bărbat a fost împușcat în cap într-o pădure din Argeș de un prieten. A vânat cu un animal, ne-a spus polițiștii. Omul a fost lăsat să se întoarcă acasă, dar este cercetat penal. Dar prietenul său s-a agață de viață pe un pat de spital. Nu știu exact cum aș putea să repar lucrurile. Bine însumi? Pentru banii polițiștii de la fabrica de permise din Gorj au uitat de siguranță și le-au trădat încrederea cetățenilor. Au făcut șoferi pe mulți care nu meritau să se urce la volan, asta îi acuză procurorii pe 2 agenți. Unul dintre ei nu are voie să iasă din țară, celălalt este obligat să stea în localitatea de domiciliu. Medicii care ar fi pus pe picioare rețeaua au fost deja reținuți. Pe drept au mai ajuns băiatul unul dintre ei, 2 asistente și 2 instructori auto. Arbiloși a apă de cure! România este îngropat în zăbar. Ravalele puternice de vânt au ridicat troiene care depășesc pe locuri și 3 metri înălțime. Antrenameți oamenii sună disperați după ajutor, iar salvatorii încearcă să ajungă la toți. Două gravide din județul Tulcea, dar și câțiva bolnavi care aveau nevoie de dializă au așteptat o zi întreagă ambulanță. Echipajul pompieri a reușit cu greu să recurească drum medicilor prin vijilie și ninsoare și mașinile armatei s-au împotmolit în mijlocul câmpului. Situația a fost la fel de dramatică și în județul Constanța. Zonă! Doar câteva minute înainte de a ateriza forțat pe un versant pustiu, Adrian Dovara, stați de vorbă cu turul de control. A cerut permisiunea să coboare la o altitudine mai mică ca să elibereze avionul de gheață care s-a adunat pe fuzelaj. Deși era o situație riscantă, în înregistrare pilotul nu pare îngrijorat. Dar la numai câteva minute după ultima conversație cu turnul de control, se lupta pentru viața lui și a pasagerilor. Asta e brățara lui Carmen. Călătorie de coșmar pentru zeci de oameni care au plecat cu trenul din Iași pe Timișoara. În cel mai praznic, oamenii au stat în valoare fără căldură și pline cu zăpadă. S-au învelit cu haine și pături și rabdă în continuare condițiile din garnitura care efectuează cea mai lungă cursă feroviară din țară. Supraviețui trenul groază, garnitura face legătura între nord-estul și vestul țării. Aurelia Ion, o tânără care prețuia viața și voia să învețe să-și salveze semenii. O tânără care s-a stins cu lacrimile înghețate pe obraz din cauza incompetenței unor semenii săi. Aura, așa cum obișnuiau să spună prietenii, profesori și familie, este plânsă acum de o țară întreagă. Astăzi va porni pe ultimul drum într-un sicriu alb îmbrăcat în uniformă militară, însoțită de apropiați, dar și de oameni care nu au cunoscut-o, dar au fost impresionați de tragedia ei. Au prins deja pentru ea mii de lumânări și au vărsat lacrime mari. Ți-am spus că nu ești bună la asta. E cel mai tare truc al meu. Nu amețesc niciodată. L-am dus la închisoare. Capitanul era să le elibereze pe Bernardo, dar apoi a sosit un bărbat cu o mască. Zicea că numele lui e Zoro. Și a luptat singur cu Diego. Trezește-te! Iar în ceea ce te privește pe tine, e grav că cu ce ți-ar în părere, dar de data asta ai obligat-o și pe ea să meargă cu tine.